Da, domn primar, punguța cu doi bani. O înghiți cocoșul bărdița lui Mitică. Exact. Du-te, asta... de aici, bă. Da, asta s-a întâmplat, dacă zic. Ei, lăsați-mă cu prostiile astea, bă. Domn primar, e adevărat, domn primar. Bă, mă, lăsați-o, vă zic să căutăm ceva de prostii lumea, ceva, o idee mișto, să tragem o țeapă, să facem un ștou. Și voi veniți la mine cu povești de-astea de a dormi cu ochii, cu punguța cu doi bani. Dar am văzut cu ochii noștri, am văzut. Ce ai văzut ai cu ochii tăi? Domn primar, stai să-ți explic. Cocoșul ăsta nu e un cocoș obișnuit. Ăsta e un cocoș care atunci când o mânca bărdița, o înghițit așa, o luat bărdița lui Mitică, toată lumea de acolo, ca la spectacol, a început și-o sări cu bani. Toți dădeau cu bani. Îți dai seama, cine știi pe lângă bărdița ce e ce mai înghețit cu coșul ăla, domn primar? Ce mai înghețit? Bani. Bani? Da. Da. Dar tu n-ai văzut, tu nu știi povestea asta cu punguța cu doi bani? Păi știi ce m-am gândit eu, domn primar? Să furăm cu coșul de la Mitică și de la Cornel, că după aia să ne îmbogățăm sigur. Facem bani, dacă înțelegi. Păi, Cornel, vreau bărdița înapoi. Zici că o să meargă, cum zici tu? Da, ui, o să meargă. Ascultă aici la mine. Ui, cu coșul o să mănânci niște grăunțe și o să baloneze. Așa. Și imediat o să facă căcuța și o să apară aici mâna mea, bărdița ta și cușma mea, înțelegi? Da, ui, că o mâncat deja câteva grăunțe, așteptăm alea să fac căcuța. Bine, hai, hai. Gri, ia vezi acolo. Ui, răbdare, răbdare, că e aia să cucinsule, ascultă-le. Așa-i faci. Ia vezi. Nu? Răbdare, hai răbdare. Hai, Cornie. Bătă-le, că da? Ia, hai, încă o dată. E șoptesc eu. Ui, Cornie, vezi cum mișcat. Acum? Ia vezi. Zi, răbdare, răbdare. A, Cornel, câtă răbdare, că nu scoate nica. Ei, nu-i bună varianta asta aia ta. O mânca grăunță, o mânca și-ai vrut tu, nimic. Uite, fii atent aici. Iată ce-am făcut. Ce e acolo? Băi, Cornel, vreau să-l hipnotizez aia. Am văzut eu pe internet. Uite, fii atent aici. Băi, cocoșul, deci fii atent aici la mine. Te uiți numai în ochii mei, în altă parte decât numai în ochii mei. În momentul în care pocnezi din dește, ești în transă, băi. Ai înțeles? Ai înțeles și tu? Da. Și la ș, când am făcut și am pocnit din dește, băi, vreau să văd bărdița și cușma lui Cornel. Trei, doi, unu și... Ia uite, domn primar, ia uite-l. Uaa! Deci ăsta e cocoșul care a mâncat bărdița lui Mitică. Ăsta-i cocoșul. Exact el. Așa. Au ce guș are. Păi și atunci, dacă eu pun ceasul ăsta aici, înseamnă că cocoșul o să-l mănânci și o să dispară ceasul, nu? Obligat. Păi, hai să vedem. Adio-i. Ah, dar stai, lac, stai, stai. Cred că e o leacă pudic, cocoșul ăsta și e rușine. Hai să ne întoarcem un pic cu spatele și el își face treaba fără probleme, că știe ce are de făcut. Hai. Da. Cornel! Cornel! Trezește-te, trezește-te! Și vrei? Unde e cocoșul? Ei, a dispărut cocoșul! Ce? Păi nu vezi, nu ui! Nu ui! E doar o pană! Ei, voi vă bateți joc de mine? O fi sătul. Dar nu, domn primar, cum să ne batem joc, doamne? Ei, nu mai vreau să mai aud, ei! Nu mai vreau să mai aud! Ia cocoșul ăsta și du-l în garaj, doar nu stai aici la mine în birou. Ei. Hai! Se poate așa hai, ceva. Hai, hai cu toate! Să poate. Eu stau și-mi bag capul. Zic că hai să ne gândim să mai găsim o prosteală de prostie satul. Să mai găsim să mai facem și noi un ban, să mai avem o treabă, un ștou,
o șmenozeală. Și voi veniți cu niște idei de-astea, bă, Ion Creangă, Punguța cu doi bani, ce s-a astea? Domn primar, dar ce facem cu cocoșul ăsta în garaj? Nu știu, dascări, dacă o avea noroc, o să-l cumpere Irimia ăla pe 2500 și atunci aici mai vreau niciun ban. Împărțiți voi frățește și îmi dați și mie 1500. Și aia e. Frățește? Da. Dacă nu, să... Să faci ciorbă din el, că așa, m-a luat o foame, nu se mai poate. Insta așa, cum mă sunt. Da! O lăsa la priaț? Hai că vine vedea. Hai, hai, hai. Tipu, pa, pa, pa. 2 minute, sunt acolo. Pa, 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 pa. Păi, să mă duc să mai cumpăr un teren, că tocmai și-o mai lăsat un nebun la preț. Voi între timp gândiți-vă cum dracu să mai facem o prosteală, să mai prostim lumea, să mai facem niște bani, că trebuie să recuperezi investiția. Băi! Sigur, da. Mă, le-o, domn primar! Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Mașina! Ce-i domn primar? Domn primar, ce-i bățit, domn primar? Nu mai este mașina! Domn primar, cu cocoșul mânca mașina, domn primar! Băi, ești nebun, cum să spui așa ceva? Mi-a furat-o cineva că am atâția dușmani, cum poți să spui cretineala asta, că a furat cineva, mă, că a mâncat cocoșul mașina? Nu e adevărat, domn primar! Nu e adevărat, trebuie să ne crezi! Ce să crezi, mă, cred o enormitate, o tâmpenie, o prostie! Domn primar, a dispărut cocoșul! Doamne, cocoșul nu mai este! Trebuie să găsim cocoșul, ăsta o să mănânci, o să mai furi și alte chestii! Hai să mergem, hai să mergem să vedem! Televizorul. Domn primar! Uite și canapeaua și fotoliul. Fotoliul de la Viana, ferească Dumnezeu. Și icoana, domn primar. Icoana de la Ierusalim, nu cred așa ceva. Tablou de la Madrid. Hai de capul meu. Domn primar. Domn primar. Banii! Nu, banii, nu. Banii! Banii? Au luat cocoșul, banii, nu! Nu cred așa ceva, au luat cocoșul, banii mei! Banii mei, nu! Bă, Cornel, nu găsim cocoșul. Și bărdița mea... Da, băi, da, și cușma mea, bă, eu și facă, umblă cu fesul ăsta, băi, de capul lui. În ziua de azi e mai greu să găsești o femeie să faci casă decât o amantă, băi. Păi ce faceți aici? Măi, e de proastă, știu eu că s-a întâmplat ceva între voi. Ce față de înger ai, măi? Trebuie să-l lași pe Mitică, trebuie să pleci de lângă el. Eu zic să încercăm ceva așa, măi, pe mani. Părinte! Mitică! Am venit să-mi iau rămas bun. Sărută mea e ochii tăi, sărută mea e mâna ta, frumoasa și iubita mea. Moldovenii, sâmbătă seară de la 11, la Canal D. La, la.